uite, nu știu ce să ar fi tare să bețesc căștile și cine de pe aici sau să plimbi așa ca beată. Ce nu știu? O filmezi? Cred. Încercăm. Nu. Ups. Nu, fugi! Trage-te. Auzi, dacă tragi de coadă? Ce gândă? S-a pus și cu spatele, de ce nici măcar nu se mai uită. O să cadă dinozaurul Lucy. O să cadă de frumoasă. T-o prins acum? Lucy? Nu mai e gata. Uite cum stă cu coada. Stai să tu te prinzi faza. A, să uită frumoasă după el. Hai, frate. Se uită în direcția opusă. E atât prea prăbușit. Am o nuță. No, man, don't run for the cliff. Aha. S-a speriat Luții. Asta e. I'm alive! Hello, Lucy! I am the dinosaur. I'm here to be friends. Să fiți ce se întâmplă. Pull my bone, pull my bone. Nu poate să stea departe. Te vor prea tare. Ia, hai, fă din cap. Meh. Shut up, I say, shut up. A căzut. Aha! Cred că de asta e frică într-un fel. Te duce jos spre aere. Gata, s-a ascuns. A fugit. Deci, tare a fost acum clar, încercat să-l prindă... Și că aici nu te mai ajută nimeni. But then... Ia, uite ce face, l-am învârtit singură. Nu-ți este pe punctul unei descoperiri colosale. Arhinuții. Aristonuții.
Hai, nu ți că poți. Nu ți poți, nu ți Da, poți. sub masă e umbră și nu se vede nuții. Cred că vine prin spate. Mai dă o tură, nu mai... Vine? Da, s-a apărut în spate. Ce ai în ăsta? E foarte supărat. Uite ce faci. Nuții. Dați-mă că săraca e bombardată din toate părțile. Cum... Ce nu de codă să facă de asta? Nu dă o labă. Dați-i. Hai mă, 6 minute 50 ajunge. Da, cred că e în afluții. Apăs pe roșu. Stai. Urmează să facă ceva. Nu. Alt coit. Da, Se urmează cască să cu pleci. apă.